Salutare toată lumea. Zici bă și tu ceva că filmezi, ce zici? Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou videoclip. Da, acum eu filmez cu Teo în același timp. Da. Nu uitați să vă abonați și la ea, Teo Vătafu. Și la Alex, Alex Lemon. Să fiți voi. Alex Lemon, mă. Așa că... Uite, îmi zice numele. Și astăzi o să facem câteva 1 contra 1 pe Clash Royale, pe Brawl Stars. Haide, Teo, alegeți brawlerul. Păi cine să aleg, că nu știu. Nu știu, eu o să mă dau de aici să nu vezi ce fac. Crezi tu să nu spui? Mai e și Cristian de aici lângă noi. Cum am făcut Videoclipul ăla. cel cu care am făcut Dă-i. Stai, mi-aleg pe altcineva. Mi-aleg. Sunt sigură, nu. Gata, stai să-mi aleg și eu pe altcineva. Stai. Nu e bine. Ba da. Hai, dă-i. Stai așa. Bă. Și să vă abonați, vă rog eu frumos, că nimeni nu mi-a zis la mulți ani. Astfel, de ce? Așa facem așa. Hai. Dă-i. Să vedem cine câștigă. Da, cine credeți că câștigă? Bă, amândoi ne-am luat pe Brock. Ce? M-ai copiat. Bă. Uite deja. Ce-ai făcut, mă? Nimic. Eu nici n-am luat pe Stai să dau pe altă hartă. Te dăm pe knockout. Dăm la fotbal. Da. Hai, dă-i. Bă, m-ai copiat. Stai că eu îmi schimb altul. Ăsta. Și eu îl schimb, stai. Eu sunt gata. Eu nu. La fotbal, da? Sau la haste. Fotbal. La haste. Bine. Dacă iar mai copia, să vezi ce... Păi nu l-ai problemul ăla Sigur? care l-am luat eu. Asta e bine. Vă rog eu să vă abonați, să-mi dați un like, comentariu, ceva. Hai, bă, ce te rogi așa? Păi să-mi dea. Hai că începem. Gata. Au. Ce video la mine? Da, bă, Da. tu de ce ai dat? Bă, tu nu mai dat. Ai, degetul. Ce ultimatul visezi? Bă! De ce fugi? Că îți distrug ăsta mai repede eu. Doamne, ce faci? Bă, unde te duci? Bă, nu ți-o fi rușine. What? Firar. Vă rog eu să vă abonați și la mine și la Lemon. Bă, ce n-ai, bă, edita mai câinele. Am fugit în casă. Bă, în curte. Bă, nu deschide, ce ai, ziceam și așa. Nu deschide, ia mâna de pe clanță. Ia mă mâna de pe clanță, și joacă. O să pierd, că știu. Uite ce și-a dat una. Ce și-a dat una. Bă, ai grijă. Firar. N-am zis. Bum! Yes! Am pierdut, din păcate, dar nu este nimic. Hai să intrăm pe The box goes boom! O să dau și cameră, să mă vedeți. ce
bă! Alex, se dă și mie camera aici. Mă bag. Camera e asta. Puneți Ah. camera unde vrei. Eu sunt gata. Stai, mă apuc să așa. Salut. Uitați și Bă, vezi că ți ăla, salut. Ți ăla pe... Uitați și pe Cri, nu fac. Nu-l filma ăla să nu face. Haide. Stai puțin. Cri, ia șervețelul de jos. Cri! Cri, vino. Da, haide. Hai. Dă-i. A fost o mică glumă. Să vedeți reacția. Cine câștigă? Piper sau Brock? Gotta flex. Bă! Mă enervez. Don't do that. Săruna. Ne jucăm. Fifi. Okay, you got skills. Ia uitați-mă ce frumoase sunt. You gotta be kidding. Oh, I was lagging. Ce rupe Piper. Time to move to the boombox groove. Whoa, whoa, whoa. Rock got first. Let's go. Oh, no, you didn't. E rar, am dat Oh, you're so lucky. Am dat Game on. Oh, no, you... Okay, okay, you got skills. Hai, uite-te pe aici. It's time to level Bă. up. Unde bă? Stai că e o problemă aici. Aoleu, nu mai mă văd, Alexei! Vreau cu așa, ajută-mă încoa. Hai, da-mi ce frumos. Păi țin ăsta pe cameră. Îți ții degetul pe cameră. Hai, deci focul. Focul este un joc, nu pe cameră. Hai. Stați puțin că nu mai pot. Bă, nu mai pot! Stai, gata. Bun. M-a bătut. GG. Asta e. Check out my headshot. Nu! Lasă-mă și-n pace. Mi-a dat pe TikTok. Eu nu... Hai să jucăm la ăsta. La podul ăsta. Cric, ce faci? Da. Hai, dai! Hai, să vezi ce te rup. Mm. Nu, Deli. Mhm. Ah, bă, hai, dai N-am deget. N-am dat! Nu vă uitați la Bibi și la văzut. De ce? Mamă! Se enervează, sparge De ce pământ. să nu ne uite? Sparge pământ. Cât bară gol. Messi. Messi, Cristiano Ronaldo. Messi, Cristiano Ronaldo. Am pierdut. Câte meciuri mai faci? Niciunul. Haide, mă! Hai să intrăm pe... Hai, mă, că măcar mai câteva meciuri. Hai. Nu, vreau să... Eu intru pe contul mic și tu pe al meu. Haide! Nu mai haide! Hai să mai... Nu, hai! Câte? Haide, băi! N-am cu cine să joc. Oh, yeah, turn up the boombox.
Dă-i. Cine câștigă? Al tău e de despertare, al meu e de apă. Home run! Oh my god! Oh, you're so lucky. Se bară gol! Se bară gol! It's go time. You gotta be kidding. Oh, you're so lucky. Șut! Șut! Wow! Let's go. The box scores. Oh, you're so lucky. Ce să mai zic? O să pierd. Am pierdut. Și mă enervez. Nice headshot. Hai, gata, nu mai... Eu închid filmarea. Bă, n-ai zis și tu la revedere. La revedere!